Întotdeauna m-am întrebat dacă este dragoste adevărată, dar niciodată n-am avut ocazia să o întâlnesc. Sau am întâlnit-o. Poate sunt eu de vină, poate e cineva, nu știu. Important este că trebuie să mai întâi să mă înțeleg pe mine însumi, ca după aia să știu ce am de făcut. Niciodată nu pot să fac un lucru dacă nu te cunoști pe tine însuți. Asta vă spune eu! Eu sunt perfect! Ați mai auzit prima dată asta la cineva? Posibil! Dacă că la mine te auzi de multe ori. În fiecare, aproape în fiecare zi, că nu știu dacă, mă rog, se întâmplă zilnic, eu sunt perfect. Ăla e perfect. Perfecțiunea este o chestie pur abstractă. Dacă ești perfect în față, nu înseamnă că ești perfect și în alte chestii. Adică, stai puțin. Mă rog, bulibășești pe nevastă ta în față, asta nu înseamnă că știi să faci o fierte. Cine? Altfel, e masterpiece, așa. Dacă îi faci așa lui nevastă ta în timp ce, mă rog, acte sexuale este în acțiune sau ceva de genul, și trenul bagă viteză, și trenul bagă, trenul bagă în plină viteză, înseamnă că ești îndrăgostit. Și atunci te întrebi, de ești îndrăgostit, pentru că nevastă ta este numele ta, și nimeni nu se poate atinge de ea, pentru că ea este ca un obiect de mobilier, ai dat-o de la magazin și, mă rog, ai dai seama pe ea, rezultatul, nene, ți-o regulez să moară mama dacă nu ți-o fac, și ce fac? My love! Da, să fac și ce fiată! Asta este dragoste adevărată! Să știi ce simți pentru persoana respectivă! Deși unele fete, unele se interes, altele nu. E foarte să te curci cu toate, că de o viață ai! O viață ai, domnule, și te încerci pe toate! Așa, cum spuneam, trebuie măcar 5 minute din timpul liber al fiecăruia să se gândească la timpul ta și să spună ce are pe suflet. Chiar dacă îți pierzi ideile, le regăsești, dar oglindu-te în sufletul tău, care este... Ai unele amintiri care îți rămân așa pe retina creierului și nu poți să scapi de ele. După cum spuneam, dragostea este ceva abstract. Trebuie să fii natural, domnule, altfel nu ți este. Important este ce facem noaptea, nu timpul zilei. Îți dai seama, domnule, că dacă sunt pe treabă, sunt pe treabă 12 ore, frate. Dacă îmi zice să fac 12 ore, nu pot să pierd niște cartofi 12 ore. În schimb, pot să fac ceva mai mișto 12 ore. Să fac, mă înțelegi? În felurite, pot să fiu dur, pot să fiu slab, pot să fiu medium, adică, mă rog, să ghicesc ce gândește, să poate zice, bă, Andrei, sunt mai tare, ce dracu, ai mâncat azi? Bine. Baga proteine în mine și treaba merge, merge și nu se oprește. Da, și că shorter, dragă, te-o Dita mai bataranga! Să vezi fază penală! Dita mai bataranga! Sufletul meu, dragostea mea! La! Când vrei să ceri pe una de nevastă, e un restaurant, da? Și e multă lume acolo, trebuie mai zic, stai sigur, multă lume, nu știu ce, big population, chestii, trestii, exploitation. Scoți inelul, depinde unde l-ai, dacă l-ai într-o chestie de aia de zilime, dracu să nu pișcrică de aia. Scoți inelul, te așezi în genunchi și spui, my love, I want to tell you something, my dear. I want to fuck with you. Do you agree with me? If she said yes, it's perfect. If she says no, it's perfect. Just because I try to anticipate their next move. Her next move will be să-mi sară în brațe, să mă sărute, așa să baci cu limba. Mă rog, senzațitat, frate, ce mai contează când reacționează? Senzațitat. În 1989, Rom. Rom, da, din 89, ce? Nu, mă, în fine. Deci,
am să pun în practică chestiile astea, pentru că nu degeaba filozofezi aici la deci mă înțelegi? Orice idee trebuie pusă în practică, depinde doar cât de proastă sau bună e, dar ideea nu bună, domnule. Depinde și ce față e, că... Ha? Vorbeai singură? Ești un aparat! Something unexpected. What?